Eu dă. S-a rău tare, mă. Aoleu. Mai bagi o tură? Hai mă, mai ia. Mai bine. Scoate și idee. Ia mi sare din mână. Dacă ajunge să mai ai și mai târziu. Băiatul ăsta tu ești greu de tine, mă. Dar nu poate așa. Dă-i o lușor pe loc. Mamă, de seară ești pe internet, mutule. Eu... Că mai vine motul. Gata, mă? Haide. Salut, mutule. Băiatul meu, pe tine te ia salvarea.